Auzi? Eu zic așa. Dacă fac eu iau poziția a doua și fac un balmantandiu dintre ăla. Păi, da, exact. Și tu pe urmă bați step. Dar nu așa, drag. Stepul ăsta este ca când calci furnicile. Stai, chiar. Furnici, nu coropișniță, boule. Furnici. Așa. Găjunit pe tine. Și cât te găjunești tu acilea, eu fac două piruete și mă arunc la tine în brață. Poți? Da. Ia, doi. Ușor, ușor. Frankfurte. Frankfurte împărăiră cu săturile. Nu, e fasolea, dar dă-o dracu de fasole. Știi ce mai? Bagă, așa cum faci tu piruete. Așa. Flamingo se numește, Flamingo, și tu ești Joachim Coteț ăla. Coteț. Fă ce faci? Stai așa, stai. Mă, nu trebuia să... Firea ăla cu costele cu capul tău pe unde zaci ăsta. Păi nu ziceam, mă, că ne aduce balerine, fiar balerinele ale dracu de râs. Păi așa zic să fac, dar eu știu acum... Odată ați zis și eu să am și eu balerine și să... Mă trimișe tăticu să fac balet, fă, mămică, fă! Balet. Accente, mamă. Niciodată nu mi-am dat seama că puteai să fii femeie. Ce, eu n-arăt bine, a? Ba da, mamă, după ce naști o să arăți foarte bine. Ce balet să faci, mă, tu, tâmpitule? Ia arată tu ce balet știi să faci. Doi. Accente! Stai, fă, mămică. Te rog frumos, nu vreau să te vadă hâncu. Parcă văd că a mai dansat unul ca tine prin 7-7 la cutremur, da? Ia trei. Da, veniți singur, măcar nu mai adusă pe careva. Atunci, hai, fă. Frankfurte? Scuză-mă, tu ai mai văzut vreodată bou cu 5 țâțe? Nu? 4 țâțe și... Du-te! Ce? Ia treci la balet, hai, ajutați-mă că trebuie să fiu vedetă. De când mâna aia? Ia, balmantandiu. Te-am rugat. Deci este foarte ușor. Ca și când calci pe damigene. Uite așa, calcă pe damigeană. Hai, ușor. Pe damigeană. Pirueți. Și înapoi. Și te duci pe scenă ca să facem pe urmă. Du-te, hai. Auzi? Ce dracu-i facem, că oricum ne mai trebuie una. Păi iată, da. Stai, nu! Stai, fă... Scuză-mă, este cumva o combinație între Marioara Iordănescu și puiul... Ce dracu cauți, mă, acilea? Să-i fă că Costel mă trimează la balet acilea. Măcar să-ți firași dracu și tu mustața. Păi ce știi tu de balet? Păi ce încurcă? Știi tu de balet? Ia baletează tu, ia!
Auzi, figura asta n-am mai văzut-o nici la Mircea Badea și o văd acum la tine. Dă cu prij. Dă cu prijniță. Te roagă Leana ta frumos. Și așa ne făcuși de tot hândelul prin sat. Ne mai vedea și lumea la televizor că ne prostituăm acelea. Te rog eu, vezi măcar de altceva. Du-te la beut, du-te la asta. Lasă Stai, treabă. că mai știu una să mă învârt așa. Du-te așa câte să nu te lovesc. Ia să... Ia, hai, treceți pe scenă, pe scenă. Pe scenă! Eu sunt prima dona! Dacă te prind că ești în fața mea, îți spui cotonoagă! Ia, treceți la rând! Vino coace ca să exersăm ceva la culebedelor. Hai, în spate, formație și spre dreapta alinierea spre dudul lui Vasile, hai! 2, 3, începem! Estam, ca la oră! Estam! Ușor, mă, cu ăla! Înapoi! Și acum tu faci cu mine. Hai! Așa, prostituează-te, muguri!